dați-i nevoie să vă spunem și noi bună seara și bine ați venit la Vaslui. Vă așteptăm cu nerăbdare, cu inimile deschise și cu emoția de care doar iubirea și prietenia o pot naște. Este mare bucurie la Vaslui zilele acestea, bucurie umbrită poate doar de vremea albă, dar capricioasă, neștiutoare a învinge seninul din sufletele voastre și mulțumită vouă suntem sigur a ieșit și soarele la Vaslui. Nu luați în seamă iarna și lăsați să strălucească soarele, sfidați vremea de afară prin zâmbet, lumină și bucurie. Nimeni și nimic nu vi le poate răbi. Vasluienii și Vasluiul au făcut de mult din acest eveniment o părticică din viața lor, din odihna și neodihna lor, deschizându-și paiele sufletului și ale ospitalității. Sunteți aici cei mai buni dintre cei mai buni. Niciodată, cred, această seară nu a fost plină ca acum de tot ce înseamnă dăruire, pasiune, satisfacție, trudă și sacrificiu. Știm că vă stăpânește dorința de a fi învingători, dar mai știm că bucuria cea mai mare este drumul până aici. Sperăm că, dincolo de emoțiile concursului, veți reuși să cunoașteți oamenii și locurile încărcate de istoria de acestei urbe. V-am pregătit pentru această seară câteva bucate alese pentru suflet și bucurie spirituală. Pe 22 de ani, Corala Fantasie a Palatului Copiilor din Vaslui renaște mereu de la o generație la alta, sfidând rotirea anotimpurilor. Sunt și ei, olimpici ca și voi, prin excelență și prin supremația națională de peste 15 ani, prin festivalul de prestigiu și concursuri grele încurunate de laur. Știu și ei, ca și voi, ce înseamnă truda și transpirația sutelor și miilor de ore de pregătire. Și mai știu și ei, ca și voi, că mereu vor purta în suflet bucuria dăruirii într-o pasiune alături de grăuntele acela superb de venerație și recunoștință față de cel sau cei care cu truda lor necondiționată și poate cu sănătatea lor le modelează devenirea, dirijorul sau profesorul lor. Cred că se cuvine să-i aplaudăm. Obișnuită cu focul marilor competiții și cu lupta cu juriile, Fantasia și-a curajul să salute respectuos prezența și noblețea profesională a celor ce vor cugeta asupra isprăvilor voastre la această olimpiadă. Cred că se cade să-i aplaudăm. Prin muzică, Corala Fantasia vă dorește acum din prea plinul ei de prietenie și prețuire. Și nu uitați, Vasluiul și vasluienii vă iubesc, vă respectă și sunt mândri și onorați că v-ați purtat pașii pe la curtea lui Ștefan cel Mare. Vă mulțumim, vă îmbrățișăm și vă ținem pumnii. Corala Fantasia și maestrul Vasile Negură, suntem convinși că veți cânta alături de ei. Thank you.
Vă mulțumim, Corala Fantasia, excepțional, ca de fiecare dată. Mulțumim de invitație și succes! Urmează? Urmează dans. Vom avea alături de noi formațiile de la școala gimnazială Alexandra Nechita din Vaslui, care ne vor menține încă în atmosfera aceasta cu un dans rusesc, dar ne vor duce și pe meleaguri mai calde cu un dans spaniol. Să-i aplaudăm și să-i încurajăm, pentru că sunt foarte, foarte, foarte mici. Haideți, vă rugăm. Va trebui să vă ridicați în picioare. Costume populare stilizate. Da. Poftiți? Doamna Mujanicova, avem un loc aici în față pentru dumneavoastră. Sunt minunați și merită aplauze. Cu siguranță au emoții. Thank you.
încă o dată, sunt absolut drăgălași. Haideți să vedem și dansul spaniol. Vreau să intervin acum pentru că m-au impresionat copiii tare de tot, dar că să știți, mâine domnul Mâță are ziua de naștere. Și nu am putut să nu vin cu un mic cadou din partea mea personal, vă rog. Sper că nu greșesc. Și doamna Crețeanu, nu am cum să ajung la dumneavoastră, dar cred că pentru clubul vostru de limbă rusă, asta vă ajută. Sper că vă ajută. Спасибо. Mulțumim încă o dată doamnei Natalia Mucenicova de la Centrul Rus de Știință și Cultură din București, Rusul Trudnicescu. Haideți acum să vedem alți copii minunați care, așa cum spuneam, ne vor duce către meleaguri mai însorite, către zone mai calde, către Spania. Tot la fel de mici și tot la fel de emoționați. Cadrelor didactice inimoase care i-au pregătit pentru astăzi. Nu mai vor să plece de la noi. Să rămână cu noi pentru că ne face plăcere să-i avem aici. Bineînțeles, domnilor directori de la școala gimnazială Alexandra Nechita, care au făcut posibilă realizarea acestui număr deosebit de dansuri tematice. Rusesc și spaniol. Vă mulțumim! Alături de noi se află și Palatul Copiilor Vaslui, care a pregătit o suită de dansuri, bineînțeles, cea care i-a instruit pe copii în tot acest regal este doamna profesor Alice Vârlănuță. Să-i aplaudăm! Palatul Copiilor! Nu pot să treacă de cei mici. Ce le facem dacă nu reușesc să treacă de cei mici? Vine Palatul Copiilor. Da, vine Palatul Copiilor.
Cred că v-ați dat seama, nu trebuie să mai spunem despre ce este vorba, după costume. Vorbim despre Clubul de Limba Rusă. Acesta a fost fondat în anul 2015 la inițiativa doamnei profesor Eugenia Crețanu, care este aici cu noi și pe care trebuie să o aplaudăm. Profesor la Școala Gimnazială Vasile Curvan din Bârlad, cu sprijinul Inspectoratului Școlar Județean și al Liceului Teoretic Mihail Cogălnicianu Vaslui. Succesele Clubului de Limba Rusă nu au întârziat să apară. În 2016, elevii Clubului au primit premiul întâi la Marele Concurs Internațional Planeta Verde, Penița de Aur a Rusiei, organizat la Moscova. Alături de Paul Răileanu și de Andrei Arsene, elevii componenți ai reprezentativei României, care au încântat jurul cu eseurile lor scrise în limba lui Pușkin, au participat elevi din 72 de țări de pe toate continentele, din care s-au distins alături de copiii vasluieni, elevi din Germania, Australia, Statele Unite, Ungaria, Canada, Ucraina, Belarus, țările Baltice, Grecia și din țara gazdă, Rusia. Paul Răileanu a participat și la Olimpiada Internațională de Limba Rusă de la Moscova din 2016, făcând parte din echipajul reprezentativ al României. Și îl invităm să le spună câteva cuvinte. Paul Răileanu, care anul trecut a fost la Olimpiada, și la Olimpiada Națională de Limba Engleză calificat. Anul acesta este și la franceză și la concursul național Made for Europe al Ministerului Educației Naționale.
Așadar, iată un coleg de-al vostru. Și sincer, doresc să ajung la același nivel cu rusa, cum sunt la engleză și la franceză. La rusă încă sunt început. Mult succes! Добрый день и добрый пожаловать в наш снежный город. Я очень рад видеть вам здесь старых и будущих друзей. И я очень горжусь тем, что мой город послуй хазинатом этого замечательного события, Национальная Олимпиада по русскому языку. Мы живем в такое время, когда нас окружают противоречивые мнения, и это трудно объективно думать с Россией. И пойму, я хочу подражить храбрых людей, этих храбрых людей с изучением этого прекрасного языка, русского языка, и пожелать вам большой успеха и повеселиться. Și poate succesul cel mai mare al clubului nostru, așa cum spunea și doamna profesor universitară Aksenia Krasovski mai devreme, în afara unei imagini pozitive a studierii acestei superbe limbi, propagată constant de noi în comunitatea locală, dar și în cea națională, mass media, pe site-urile profesionale, rețelele sociale, el reprezintă reintroducerea limbii ruse ca limbă de studiu în școlile vastuiene. Vom reîncepe studierea limbii ruse în 2017-2018, cu clasa a 5-a de la școala gimnazială Vasile Pervan din Brălad și apoi ca disciplină opțională la Liceul Teoretic Mihail Bogănician din Vaslui. Astăzi, membrii Clubului de Limba Rusă, care este și o structură intergenerațională, unind sub standardul acestei limbi elevi de la 10 la 60 de ani, vă prezintă un scurt program artistic. Ar trebui să începem cu o elevă, Oresia Hamitski, dar din cauza vremii ea nu a putut să vină de la Chișinău, dar o așteptăm în cadrul probelor de mâine. Așa că vom continua cu Elena Timon și este vorba de Vladimir Vysotsky, Oni vernule zvoje. Почему все не так? Вроде все как всегда. То же небо опять голубое, тут же лес, тут же воздух и та же вода. Только он не вернулся из боя. Мне теперь не понять, кто же прав был из нас. В наших спорах без сна и покоя мне не стало хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя. То, что пусто теперь, не про то разговор. Вдруг заметил я, нас было двое. Для меня будто ветром задуло костер, когда он не вернулся из боя. Нынче вырвалась будто из плена весна. По ошибке откликнула его я: «Друг, оставь покурить». А в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. Наши мертвые нас не оставят в беде. Наши павшие, как часовые. Отражается небо в лесу, как в воде. И деревья стоят голубые. Нам и места в землянке хватало вполне. Нам и время текло для обоих. Все теперь одному. Только кажется мне, это я не вернулся из боя. În limba română, în versiunea acestei frumoase poezie, superbă poezia lui Vladimir Vysotsky, este cântată de Marina Voica,
din cântăreața noastră rusoaică, care am avut privilegiul să iau un interviu Fluviu, pe care vi-l recomand și pe care puteți citi pe Sputnik. Și melodia, varianta românească a acestei melodii se intitulează Doar El nu mai este pe lume. E foarte frumos. Să aplaudăm, să aplaudăm încă o dată pe el, care a reușit să ne emoționeze cu această interpretare. Îi așteptăm alături de noi pe elevii clasei a doua, coordonează doamna învățătoare Bateriu Calina și a membra clubului de limba rusă de la liceul. Care ne vor aduce aminte, care ne vor aduce aminte, era o idee la care nu vreau să renunț, de Ludmila Gurcenco și de o coproducție româno-rusă, filmul Mama, făcut după povestea lui Ion Creang, Capra cu trei iezi. Și haideți să vedem ce au reușit ei să facă. Aplauze, încurajați, sunt mici și au multe, multe emoții. Dar noi îi așteptăm pe toți. Să vedeți ce frumos sunt. Două, trei, trei jumătate, trei și trei sferturi. Dacă domnișoara Elena Jidănașu este cu noi? Așa, este, este. Pentru că mi-a pregătit o poezie de Esenii. De Sergiu Esenii. Poftește.
Vă dați seama că are aplauze, că are nevoie de aplauze, pentru că are niște emoții. Привет! Меня зовут Елена. Мне 8 лет. Я очень люблю иностранные языки и даже спорт. Я говорю по-английски, по-французски и немножко по-русски. Я очень люблю нарисовать. Я очень люблю музыку. Я ученица. Я ученица в первом классе. Сергей Есенин. Белая береза. Белая береза под моим окном принакрыла снегом точно серебро. На пушистых ветках снежною каймой распустились кисти в белой бахромой. И стоит береза в солнечне, и горят снежинки в золотом окне, а заряд ленивый обхыпает кругом, обсыпает ветки новым серебром. Браво, Елена Жиганашу. Urmează Briana Corlățan, care este pregătită de profesorul Alin Bulboacă de la Palatul Copiilor Vaslui, cel care se face vinovat de faptul că noi ne auzim atât de bine astăzi. Vă mulțumim, maestre! Briana Corlățan este eleva școlii gimnaziale Constantin Parfene din Vaslui. Mulțumim foarte mult! Și urmează un alt regal muzical, de data aceasta instrumental, oferit de Fanfara Rotaria, dirijor Romeo Talmaciu. Bună seara, maestre! Bună seara!
набрать кубы из ротари. Dacă o să urmăriți, filmul artistic al regizorului Corneliu Porumboiu A fost sau n-a fost, o să-i descoperiți acolo pe coloana sonoră a acestui film, laureat al Festivalului Internațional de Film de la Cannes din 2006. Deci iată premianții noștri de la Cannes, coloana sonoră a filmului le aparține în exclusivitate. Și pot să vă demonstreze câte ceva din maestria lor aici, în seara aceasta. Ca să vă energizeze puțin. Ei activează, de asemenea, în cadrul Palatului Copiilor și profit de prezența doamnei director aici, ca să vă mulțumim. Este alături de noi. Un nume de rezonanță, Mistorovski, da? De rezonanță slavă. Încă o dată pentru dumneavoastră, în această seară, fanfara Rotaria, dirijor Romeo Talmaciu. Pregătiți-vă palmele pentru aplauze îndelungate. 2, 2. Știți, noi venim la urmă ca să nu... Dacă mai dura puțin, cred că... Adormeați? Nu? Nu, haideți că vă trezim acum, nu? O să vă trezim, pentru că muzica instrumentală, normal, prin timbru specific al instrumentelor de suflat, ăsta și scopul, să vă atenționăm. Semnale, multe semnale, și atunci totul va fi bine. Ce spunea prezentatorii și colegii noștri, într-adevăr, o parte din formația Rotaria, cunoscută poate din noastră de la România au talent, semifinaliști de la Next Star, o parte din ei, protagoniști din filmul domnului Porumboiu A fost sau nu a fost și multe premii internaționale, nu le mai spun pe ale naționale, copii olimpici, 3 de aici din copii merg la Olimpiada Națională de Muzică Instrumentală la Arad, chiar duminică plecăm, deci avem și noi instrumentiști foarte buni, avem copii de la din clasa a treia până în clasa a 11-a, fete frumoase, copii deosebiți. O să încercăm să vă oferim un program, zic eu, frumos. Și dacă vă place, să aplaudați. Succes! Succes pentru Olimpiada noastră, că aia e cel mai important. Rezultatele următoare, toată lumea spune, ce ai luat? Și noi pățim de multe ori loc câte o mențiune, nu? Și când vine înapoi, o mențiune? Băi, ce? Dar nu știu ce înseamnă o mențiune la Olimpiadă. Succes!
Și acum o piesă poate cunoscută, dar sunt copii să fie cunoscută de dumneavoastră, Carnaval de Veneția. Da? Ați auzit? Carnaval de Veneția? O piesă deosebită, să zic eu, complicată. Avem și un solist, Makarov Daniel. Thank you.
Încercăm ceva, sunteți în prima audiție acum, special pentru dumneavoastră am pregătit. Știți cum dumneavoastră lucrați, bineînțeles, și individual și probabil normal cu grupele dumneavoastră. Mulțumesc, Alin. Și noi încercăm să facem în așa fel încât repetițiile copiilor să fie de bun augur și să fructifice munca lor la clasa de instrument. Și ne-am gândit, mi-am imaginat așa, cum ar putea să... Imaginam cum copiii vin la repetiție, de fapt, mi-am ales 5 copii care o să vină la repetiție și trebuie să vă spun că altfel nu o să înțelegeți și ei sunt foarte orgoloși și fiecare încearcă să fie mai bun ca celălalt, da? Și o să vedeți concurența asta între ei până în final, da? Să vă dați seama, într-adevăr, până la un moment dat când ei vor cânta toți odată cu piesele care au. Și o să fie o piesă, zic eu, cu sonoritatea mai puțin cunoscută de dumneavoastră, dar sunt convins că o să vă adaptați la ceea ce vrem noi să facem acum. Da? Hai cei 5 copii. Bianca, hai să putem să venim aici, chiar în față. Tu, Bistu, poți să cobori și tu pic așa? Așa. Stai jos. Ia stai jos. Încearcă așa. Așa. La repetiție. Ia vin la repetiție. Da? Vedeți ce frumos? S-au așezat. Chichel, aici e locul tău? Nu e aici. El fiind cel mai mic. Ei vin de la joacă. Și acum spun, băi, ce au venit? Ne-am adunat să facem repetiții. Și trebuie să demonstreze fiecare începe unul și o să urmăriți. Nu vă mai spun nimic. Demonstrează-i că e mai bun ca celălalt.
Dacă nu ați spus în rusă, nu v-am înțeles. Un tris. Și pentru da? Croația, da, o surpriză. Acum pe loc a compus domnul profesor. Thank you.
dacă vrem ceva pentru Slovenia, aveți? Am glumit, am glumit. Felicitări copiilor, felicitări domnului profesor și succes!